Era odată un moș și o babă. Moșul avea un cocoș și baba avea o găină. Găina babei făcea o... iar baba era zgârcită. Nu vroia să-i dea și moșului niște ouă. Bate și tu cocoșul ca să-ți face ouă. Dar el a bătut cocoșul și cocoșul a fugit. A băgut, l-a băgat într-un car, cu mulți boi, apoi a înghițit toți boi. Apoi... Este ceea ce au reținut copiii din poveștile citite de părinți. Așa cum văd ei personajele, ar trebui să arate și păpușile pe care le vor realiza la atelierul de lucru organizat la Muzeul de la Golești, unde s-au înscris peste 100 de copii la grupa de meșteri păpușari. Fata moșului, fata babei, păcală și tândală, și acum am venit să completez aceste povești și cu tradiții. Deci tradiții și obiceiuri românești legate de nunta, nunta și moartea și botezul. Tabăra durează o săptămână și copiii vor lucra zi de zi la două păpuși identice. Una dintre ele o pot lua acasă, cealaltă va deveni exponat. Va fi o săptămână plină pentru că programul conține și alte activități. Probabil o să aflați că aici a fost prima școală din județul nostru, Școala Slobotă Obștească. O să aflați că aici, aproape de noi, este Conacul Goleștilor. O să vedeți gospodării din specifice pentru întreaga țară și sper că vă o să vă placă atât de mult aici încât să mai veniți și altă dată și cu părinții voștri. Va fi o săptămână frumoasă, o săptămână în care nu doar că veți pătrunde tainele unui meșteșug, dar veți putea vizita expoziții ale Muzeului Golești, vă veți putea bucura de prezența poneilor și a căluților, veți putea gusta din fructele care se află din belșug în livezile din Muzeul Golești. Sperăm să aveți o săptămână minunată! Păpușile sunt confecționate pe un schelet de sârmă, peste care sunt adăugate diferite materiale. Toate poartă costume tradiționale românești, ca în poveștile marilor scriitori români. Cele mai frumoase păpuși vor fi expuse la muzeele de profil din țară.